Salutare tuturor, eu sunt Răzvan și bine v-am regăsit la un episod din Plants vs. Zombies. După cum vă amintiți în episodul anterior, parcă l-am luat pe Tripiter. Asta a fost ultima noastră plantă sau dovleacul? Suna dovleacul. Să nici eu nu mi-amintesc. Trebuia să mă uit un pic peste ultimul video să-mi dau seama. Da, mi-a fost lene. Suntem la 3-3. Bun, da, ăsta. Dovleacul l-am luat. Bun. Așa, nu. Așa și așa. Momentan nu prea avem plante care să alegem și am luat unele pe care nu le folosim. De fapt, stai că nu trebuie să folosim. Vine ăla. Este unul. Dacă submarin, nu știu dacă l-am avut. Ia. Să te uităm acum. Violmana Zombies. Ia. Not announced. Bun. Deci nu l-am cunoscut. O să avem un zombie nou. Pe apă. Care doar atunci când mănâncă se ridică la suprafață. Să trag plantele în el. E destul de puternic. Trebuie să-i pui walnut ca să stea locului. Spune așa. Bun. Ce-mi place muzica asta. Partea asta, preferata mea. Sunt cumva din clopot. Da. Stau un pic mai încet, cum mi se plâng de sunet. De sunetul vocii mele. De fapt doar unul. Dar nici eu când mă uit peste videouri nu mă aud prea bine. Dar voi se pare că mă auziți. Doar eu trebuie să mă aud. Ce punem pe dovleacul cel mai puternic dintre toți. Să începem deja să spunem asta, dar doar că l-am pus cam prea în față, dar nu mai bine îl scoatem. Ok. Facem bănuți. Frumos. Nu mai vine unul din asta. Trebuie mulți bani. Banii sunt baza. Bani. Bun. Descurcăm. Aproape ajunge primul wave ăla de la mijloc și noi nu avem nimic de atac. Bănuți. Să vină bănuții. Bun, avem deja 1000. Ne descurcăm. Ne descurcăm foarte bine. Deci asta e muzica. Muzica nu vreau să fie tare. S-am fixat de la zombie sau și de la plante. Asta vreau să audă ceva mai clar, să-l dau cam așa. Bine, se aude prea clar. Ok, vin 2 zomba. Gata, am făcut.
Acum se uită prea încet. Ceva de genul ăsta. Da, e bine așa. Bun. Suntem un wave, noi nu avem mai nimica. Ok, acum început să vină pe apă. Hai, gata. Mai facem așa. Mai apucăm serios de treabă. Avem bănuți. O grămadă. A lot of money. Pe apă vreau să am forțele cele mai puternice pentru că o să vină ăla. V-am povestit eu de el? Care se duce și nu poți ataca. Doar atunci când intră în apă, în bănuț. Și când mănâncă plante. De faza că a intrat în apă, nu v-am spus-o? Nu vă spun acum. V-am spus acum. Bă, ne descurcăm foarte bine. Asta undeva aici. Am să vă bani. Aici am să vă bani. Așa, între bani. Între numărul de bani și între imaginea de bani. Ok, sper că nu s-a auzit nimic. Au venit cu Chiralesa. Nu știam că de acum încep să vină. Îl pun aici în colț. Bun. Nu știam că vin chiar așa de devreme. Că eu de obicei mă duc cu Chiralesa. Uitați-l acolo, în acțiune. Eu de obicei mă duc cu Chiralesa la începutul lui ianuarie sau la sfârșitul lui decembrie. Nu mai știu exact cum era. Când am mai fost de anul trecut. Hai să... Deci cu Chiralesa. Adică nu am fost doar eu cu un copil. Am trecut. Tatălui era șoferul. Conducea pe părinte și pe tatăl meu care era dascăl. Doar că noi nu țipam chiar așa și sper că nu s-a auzit pe filmare. Totuși cred că ar fi trebuit să le deschid, dar nu am. Bun, avem 6.000 de bănuți. Uităm aici, unde? Aici. Ce frumos s-au dus. Ce punem, unde pun dovrea? Aici, hai. Avem o nouă plântuță. Aquatic plant that pulls a zombie underwater. Ca un fel de dovleac, doar că merge doar pentru un singur zombie. Se pune doar pe apă. Hai să vedem ce vin și marin de la care sare. La care sare cu ăla, eu probleme. Dacă o să vin la început o să fie probleme, dacă nu, nu. Bun, mă gândesc să iau ceva. Stați că mă de nu fără. Nu. Of. Așa, așa. Așa, așa. Și mi-am 2 sloturi. Ăsta ca să-i fac pe ăia, cum îl cheamă? Snorkel zombie. De la snorkeling. Am făcut și eu fain. Și aici cherry bomba. Cherry bomba. Cherry bomba. Bun. Facem 2 nivele pe episod.
Și pe nu vreau 60 de nivel, o să ne ia ceva. 30 de episoade. Mai mult sau mai puțin. Pentru că la început, când era zona de tutorial, am făcut mai multe nivele. Da. Vreau un soare, să pot pune un stalejer așa. Bun. Nu uitați să-mi spuneți în comentarii dacă vă place noul meu avatar cu litera R sau la Răzvan. Fain. Un R care are un X în loc de cerculețul ăla și are și o coroană. Și spate are nu știu ce, ceva cu gheață. Un peisaj de gheață. Bun, cred că s-ar putea să mai auziți niște sunete de Chiralesa. Când am mers prima dată cu Chiralesa, nu știam ce se face. Credeam că pur și simplu ne plimbăm. Și atâta. Stați puțin că iarăși m-a sunat cineva. Ok, am vorbit. Suna să-mi zic că nu se face azi informatică și nu se facă nici în vacanță. Știți ce vorbim în curs. Bun. Să spun florisorile de glimpedul ăla. Nu furul ăla, nu vă spun. Nu știu limped pentru că nu vine în minte. Având un ufăr. Cei care se uită atent la Singura Casă 2 îl pot observa pe Donald Trump. Cred da. Și mai mulți. Donald Trump nu prea a interacționat mult. Când eram mic îi ziceam Donald Duck. Bun, avem bani, o grămadă și aici o să fie 3 wave-uri. Și cred că va fi un episod în jur de vreo 20 de minute. Hai să vedem dacă o să fie așa. Să pun pariu pe 20, 21. Voi zicem pe 17-18. Hai să vedem cine are dreptate. Eu am dreptate, pentru că eu am mintea mai avansată. Bun, putem să facem 2000 de soare. Bineînțeles, Zombies 2 se dădeau 50 dacă nu era acolo. Să produci nu știu cât soare. Se punea soare și soarele pe care l-ai folosit. Ok, nu putem să fac. Se pune soarele pe care l-ai folosit, dar nu se punea din cer. Bun. Aici pun walnut-ul. Deja avem pe apă. Spală de sus cum îl fac. Dovlecel. Asta e dovlecel. Asta e dovlecel. Și știu leacul, dar nu mă următoare lume. Și fim aici doar că o să fie seara. Ok, sper că nu s-a auzit atât cu mașina de salvare. Era zic mașina de poliție. Se auzea sirena. Pe sus și pe jos. Gata.
neapărat. Vinând din ăla Buckethead. Am făcut ceva bun în episodul ăsta. O să vedem din ăștia care îngheață peste tot. În fiecare rând, când care îngheață pe un rând. Nu filtre folositor. Ca și cum mai pune unul care îngheață și unul normal pe un rând. Doar că dacă vă puzezi gheață, dai mai mulți bani. 75, da, 75 mai mult. Bun, ne descurcăm bine. Mulți bani. Mulți bani. Acum un singur lucru care nu prește să spune are acum am văzut ce era acolo. Deci spune așa. Dacă este gata rândul era perfect. Da. Bun, ce să fim ca să-l bat pe Buckethead? Nu știu, asta știu că am ce bombă și am economisit un zombie. Ei avem bani, mulți bani. Ok. O să pun pe apă. Următorul pun pe apă. Așa, deci am avut 9990 bani. De mult de atâta nu pot să fac. Deci când ajung la 9975, păi când mai însări, face 9990. Eu aveam 2 rânduri de soarele dublă și am făcut 3 achievement-uri într-un survival pool. Ăla, 3 achievement-uri, eu nu o să mor 10 zombie cu un singur cherry bomb, ăla supraviețuiesc un nivel pe apă folosind doar plante de apă, adică lilipedul și da, una, dacă trebuie să cumpăr cu banii din joc, nu bani reali, în lumea reală. Da, și eu nu să produc 8000 de soare, nu să produc, să am 8000 de soare. Aia pot să fac, aia pot să am și veră, nu știu că nu știu de ce vântul, dar eu am făcut 1990, că aveam 2 rânduri de floare soarele dublu, care îmi dădea mulți bani. La survival costă 150, care se scumpește 200, 250, 300, 350 și foarte nașpa. De exemplu, era unul care pui pe un repeater și trage cu 4, de la 250 a ajuns la 1100. Dar mai nu știu. Era survival endless. Sunt mulți aici familii de Buckethead. Din câte se vede. Și... Bun. Ok, sunt destul de mulți zombie. Pe părerea mea, întreb multe locuri de pe hartă. Wow, 19 minute. Sunt 20 minute. Spun eu. Huge wave of zombies approaching. Yay! Se făcea odată nu știu ce giveaway și a scris și a zis că face un giveaway și titlul a fost giveaway și încă nu era corespund, era divers să faci extragerea, dar nu, cred că a început deja să pic, totuși arată că am mai primit odată și am făcut același comentariu.
Ce zici de bacon? Mi se pare că o hârtie măzgălită cu ceva roșu. Am unul. Oh, my bacon! Mai sweet, oily bacon. 1000 de bănuți. Vrem astea de care vă spuneam. Eu vreau să le iau pe astea și pe astea. Iarăși mă sunt cineva. Ok. Oricum, stați puțin. Ok. Am vorbit. Bun, mă gândesc să-i mic. Cum mai cumpăram ceva. Dintre astea două fi. Nu, hai să păstrăm banii. Ok, nu aici. Mai vreau să... Stați. Ok, menu. Bun, am avut dreptate 21 de minute. Nu știu cât sunt de omorât. Eu am omorât 1600 mult. Bun, cam ați fost cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like. Dacă mai vreți episoade și de subscribe ca să am un motiv să fac episoade. Bun. Ia așa am dat asta. Ok. Bun. Cam a fost pe acest episod. La revedere. Bye. Și să nu uităm că eu am fost Răzvan.